v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Roblox ăsta, Brawl Stars. Scuzați-mă că s-a auzit. Așa, aici avem și noi, aici e și ăsta micu cu mine în cameră. Da, și sper în episodul trecut nu m-am auzit nu m-am auzit într-un timp. Și în vlog nu mi s-a văzut bicicleta ca lumea. Și așa, și o să mă corectez, dar nu o să mai are păr de roz, asta e ciudată rău. Are păr de roz, am vopsit-o eu cu grafiti și n-a ieșit o treabă prea bună. Ce caumă pe sine. Să fac la quest. Să quest. Cu cine vreau quest? Cu cine vreau? What? Ăsta. E bounty, cred. Oare e? Cred. Ia ce hai. Da, e fidget. Da. Hai ne jucăm solo showdown. Costa cu Daryl, ia ce mapă e. Are mulți pereți, e pentru Daryl. E greu la 6.000 de trofee. Aproape am făcut 7.000, e foarte greu. Și scuzați-mă că n-am început de la începutul jocului. Cu filmatul, adică mi l-am instalat de mult, am Brawl Stars. Da, și sper că mă aud bine, se aude și jocul. Ăsta vrea să facem timp. Pleacă, mă! A venit ăsta micul la mine plângând, nu știu ce are. O să pun o pauză pe filmare să văd ce are ăsta micu. Stai puțin. Sau nu pot? Sau pot? Da, hai că pun o pauză. Pun o pauză până aflu ce se întâmplă. M-am reîntors și acum sunt în liniște. Asta în sfârșit. Nu mai am nimic aici? Ba da, mai am. Da, X, nu mai mergea X-ul. Hai să dăm și noi play. Deja 2 minute până am intrat în meci. Max stătea și mai mult. Infinit. Da, mă uit la el. Bine. Eu la 7 ani mi-am făcut contul de YouTube și acum de un an am contul. Adică nu, de jumătate de an. Cum ar fi, adică cum ar fi 6 săptămâni. De 6 săptămâni. 7 săptămâni, de 6 luni. Nu știu când am început. Mamă, nu. Pleacă. Oh, Carlic. Carlose. Îl cheamă Carlos. Oare? Mamă, dacă le-ar chema Carlos. Mamă, nu! Bă, prost am fost. Minus 3 trofee pe bune. Dar mă plictisesc de la jocul ăsta. În timpul liber mă joc. Mamă, am scăzut. Trebuie să iau megabox-ul ăsta. Să vreau și eu, că nu am deschis câte megabox-uri. 1. Așa. Doar 1? 1, 2, 3, de fapt. 3 megabox-uri. Și nu mi-a picat nimic din niciunul. 3 megabox-uri, nimic. Da, mă plictisesc de jocul ăsta, o să aleg altul. Hai, ne vedem. Pa, bună. Pa, bună, se zice. Nu știu. Hai că revin cu alt joc. Am revenit aici în forță cu Roblox și ne jucăm un minigame, un fel de hobby, zicea, era în paranteză hobby. Ia cum dă cu băta. Pot eu? Fac. De el și... de el când merg. Pe bune când merg.
Da, haide să ne jucăm. Ce avem aici? Ce ăsta? Mamă, la limit am văzut laserele. Mă omoară. Vreau să văd ce se întâmplă. M-a omorât. Nu pot să cred. Aici ce pui tu? Ce aici? Bă, vreau la baie odată. Dă drumul la baia mea. Dă să fac aici o baie. Na, fac baie. Mă, vreau la WC-ul. Ne, hai, mă pun pe WC-ul. Ia, haide. Ne, hai că stau pe WC-ul și eu. Cea mai bună poziție de sta pe WC-ul. Pe bune. Pa, domnule. Ăsta, ăla m-a văzut când stăteam în cadă pe WC-ul. Cadă pe WC-ul? Nu. Bă, deci nu pot să trec de obstacolul ăsta. Mamă, ce lag e. Când mă uit de sus e lag, mai bine mă uit din first person. E și mai bine din first person. Hei. Let's go. Să iau și eu astea. Pe ăla de acolo oare le-am luat? Cred că nu le-am luat. Da, cred că nu le-am luat. Mai era unul în spate. Nu. Pot să iau extintorul. Hei, pot? M-am urcat pe extintor. Bă, dar nu-mi place din first person. Da, să-mi spuneți în comentarii dacă vă place în first person sau third person. Uite așa. Asta îmi place mie. Dăm coace banul. Banul roșu. 6 minute deja și nici n-am început bine. Ba, cred că am început destul de bine. Cum n-am început? Ce bine e aici. Și e roșu când pun pe el și se învârte de știi. Dă-și mie banul ăsta. Piscină! Ui! Mamă, ce piscină mare! Dacă nu mă duceam, ia uite ce rantam. Un ban. Mai mult! Mamă-i lag. Ia stai, mă. Mamă, cum stau. Ui. Da, scuzați-mă că n-am vorbit acoalea. Să nu heituriți. Da, heituriți în comentarii. Să mă heituriți. Bă, da, ce cuvânt e ăsta, heituriți. Bă, vreau să ies. Cred că e bine. Iete ce e aici. Pot să stau pe canapea cu ăsta? Pot să mă așez? Pisico, dă-te. Vreau să stau aici eu. Bă, dar nu merge nobiul ăsta să te așezi jos. Oare de ce? Eu mai mult mă prostesc aici. Că vreau să intru la sala asta. Cred că voi vreți să vedeți în continuare. Scuzați-mă să fac și eu aici puțin de fitness. Adică nes. Poți să ridici chestii? Ia, hâț. Am luat bănuțul. Ia, merge? Bă! Nu merge. Ia, la astea te rog să meargă. Nu merge la ăsta. Nu merge să fac fitness în jocul ăsta sau cum să numim fitness. Nici să stau cu ăla pe canapea nu pot. Ce e aici, mă? Sală de jocuri. Dar ce e? Nu e sală de jocuri. Bă, dar eu sunt blocat aici. Unde trebuie să mă duc? Pe aici. Oare? Cred. Dacă mă urc aici, văd unde trebuie să mă duc. Nu prea. Cred că trebuie să mă duc acolo, mă. Păi cum ajung eu acolo? Am o idee. Trebuie să sar pe gard.
gard. Am ajuns eu unde trebuie. Ui! Ui! Mamă, ce bine e! Mă dau cu... Nu e parapampă. Ui! Au! Am murit! Wow! What? What? Am murit! Ce? Pe bune? Ia să mă dau de asta ca să sar. Hopa, nu. Hopa, nu. Bă, deci nu mai reușesc să fac obiu. Aici să sar pe gardul ăsta. Scuzați-mă că cip. Da. Da. Da! Nu. Nu-mi place obiul ăsta. Dar cred că am filmat destul. Și nu-mi vedea data viitoare, cred. Cred că... Papa! Nu-mi vedea... Și nu-mi vedea data viitoare. Papa, o să închidem aici acest episod de Roblox. De Brawl Stars și de Roblox. Cred că acum ar trebui să închid filmarea. Pa!